Bun venit pe canalul Tarot Lovers pentru ascendent, lună, soare în Fecioară. Deci să vedem ce avem aici pentru Fecioară. Ups! 6 de spade. Deci a picat prima carte. 6 de spade, eu spun că este o tranziție de la ceva. Deci poate că într-adevăr trebuie să schimbi ceva în viața ta, poate vrei să schimbi casa, să călătorești în altă parte, dar 6 de spade de obicei îmi arată schimbarea casei. Poate te muți dintr-un loc în altul, dintr-un anumit motiv. Este o perioadă în care trebuie să o faci. Poate spre sfârșitul acestei luni, dar cu siguranță va fi ceva interesant aici. Haideți să vedem atunci ce vrea să ne spună pentru fiecare săptămână. Prima carte, roata. Deci, cu siguranță este ceva. Aici norocul vă susține. 6 de bâte. Vei câștiga nume și faimă. Dacă nu ai fost recunoscut până acum, aici câștigi respect și onoare. Împărăteasa. Vorbeam de casă. Poate unii plănuiți să cumpărați o mașină, dar pentru unii eu simt că este o casă. Soarele. Orice problemă guvernamentală se rezolvă, este înlăturată. Să vedem aici ce avem. 8 de cupe. Trebuie să pleci din ceva toxic, din ceva care nu mai merge, din ceva care îți pierzi timpul. Pajul de săbii, 6 de cupe, 3 de monede, un plan pe care tu trebuie să-l faci aici, 8 de monede, te susține de fapt învățătura, educația. Aici este faima, sunt planurile pe care tu le faci. Aici este cineva care te invidiază. Și aș spune să fii atentă la ceva la care vei face poate niște cheltuieli, pentru că aveți de-a face cu monede, cu niște cheltuieli inutile, poate de a schimba ceva, dar mare atenție aici. Aveți luna, diavolul și 5 de spade. Posibil să pierzi niște bani datorită unei legături strânse cu cineva, pentru că ai luna. E o dorință, este ceva care nu te duce pe un făgaș bun. Deci, fii atent la orice tip de tranzacții financiare, fii atent să nu faci niște cheltuieli inutile, pentru că vrea să te atragă în așa ceva. Deci, trebuie să pleci din ceva care îți aduce stres, ceva care este negativ în viața ta. Dar simt în același moment că parcă nu aveți libertatea de a munci în felul în care voi doriți să munciți. Să vedem ce avem aici pentru voi. Roata. Justiția. Deci cu siguranță se așează niște lucruri în favoarea voastră. Posibil să faci multe contacte luna aceasta, să știi că într-adevăr ai prioritate la tot ceea ce vrei să faci. 6 de bâte, iată că a revenit diavolul. Aveți foarte, foarte mult de muncă, o muncă asiduă în perioada aceasta.
Deci dacă vrei într-adevăr să fii promovat, înseamnă că trebuie să lucrezi în continuu. Și simt că este ceva ce vine ca o ofertă din afară, o ofertă de promovare, o ofertă care să te laude, ceva care vine acolo singur. Nu este nevoie să o faci tu, acea promovare, pentru că promovarea respectivă vine dintr-un grup de oameni. Împărăteasa. Wow! Deci, unii dintre voi vă doriți o casă. Dintr-un anume motiv sau altul, să știți că într-adevăr veți avea o mare șansă să aveți o casă și această casă e posibil să fie după ianuarie, februarie, martie, cel târziu martie, pentru că aveți împărăteasa și este numărul 3. Deci, luna aceasta ar trebui să puneți în acțiune, să-i zicem, ceea ce îți dorești cu adevărat. Înainte de a lua o decizie, clarifică ce vrei, dar eu am senzația că în momentul în care îți clarifici în minte și ai un statut financiar care promite, atunci poți într-adevăr să cumperi, să faci acea investiție. Soarele și 9 de monede. Wow! 9 de monede, în primul rând, este cartea ta. Deci, cu siguranță există ceva acolo care te susține. Aici vor crește veniturile. Aici poate fi chiar o ofertă din altă parte. Poate că într-adevăr dorești un alt serviciu sau poate că ceea ce faci acum îți aduce de fapt un profit bun. Pentru unii dintre voi poate fi și achiziționarea a unui articol scump, pentru că aveți de-a face cu soarele, poate chiar este o bijuterie de aur. Dar aici vă spun din start să, până în a doua săptămână, voi nu aveți voie să cumpărați un teren sau pur și simplu să mergeți să vizitați un loc anume, pentru că vă va sta în mintea voastră și diavolul vă spune că nu este ceva bun. Aveți energia lui Marte, bâtele, și diavolul. Aici poate să fie chiar și o neînțelegere cu cei din jur, mai ales colegii, subordonații sau poate cei care sunt în aceeași branșă cu voi. Vă invidiază. Dar cu siguranță investițiile pe care le veți face până la jumătatea lunii în proprietăți nu sunt binevenite. Deci, aveți răbdare. Aveți răbdare pentru că vor exista dezacorduri cu partenerul, partenera, vor exista lucruri care să vă pună pe gânduri. Dar vedeți voi, după jumătatea lunii încep lucrurile să meargă bine. Și pentru unii dintre voi aș spune că e ceva extraordinar care se va schimba în viața voastră. Vreau să văd diavolul acesta ce vrea să-mi spună mai mult, pentru că l-aveți și aici. Trebuie să plecați din ceva toxic. Poate că este casa, poate că este locul, poate este o relație care nu este chiar atât de fericită. Ce vrea să-mi spună diavolul? Wow! Asul de monede. Trebuie să schimbi ceva în viața ta. Nu este neapărat un loc de muncă, ci pur și simplu poate fi și o anumită programare la ceea ce vrei să faci.
Acest nou început este ceva la care te-ai gândit de foarte mult timp, va trebui să iei în considerare, pentru că îți va aduce succes, dar vei depune foarte, foarte multă muncă. Deci e un fel de a-ți spune concentrează-te. Iar aici aveți 8 de monede. Vă susține studiile, vă susține tot ce cercetați, pajul de bâte, soarele, recunoaștere, este ceva la care voi nu ați spus, este un adevăr ascuns? Ascuns! Voi nu ați comentat prea mult pe aceste lucruri, dar acum iese la suprafață ceea ce ați studiat sau faceți și faceți lumină în viața altor oameni, poate. Dar este extraordinar de frumos în momentul în care se poate aplica în realitate. Fecioarelor, există o mare șansă să vă reveniți și o mare șansă de a cumpăra ceva scump. Înainte de a face orice tip de mișcare, este bine să dați la o parte orice tip de confuzie pentru voi. Poate că vă schimbați chiar locul de unde profesați, poate aveți un loc anume de unde puteți lucra, iar aici roata vă susține. Este un mare noroc. Se echilibrează. Venus este din nou aici. Aveți de 3 ori imaginea lui Venus. Justiția este guvernată de balanță, balanța este guvernată de Venus. Venus, Venus, Venus. Îmbrăcați-vă frumos, capul sus și totul se va rezolva. Dar trebuie neapărat să faceți o schimbare în viața voastră. Acea schimbare fie este locul de unde munciți, fie este pur și simplu casa, cei care lucrați de acasă, poate schimbați designul din camera respectivă sau schimbați ceva care vă face să vă simțiți bine. Veți munci foarte mult, dar veți aduce prosperitate. E ceva neașteptat. Și aici norocul e cu voi. Într-o zi de vineri, poate ar fi bine chiar să jucați la loto, chiar dacă nu este neapărat. Vedeți care este numărul vostru norocos. Nu este numărul care vine prin data voastră de naștere. Este ziua respectivă, dacă într-adevăr vă aduce noroc, dar vreau să o faceți după 2 săptămâni. Este numărul care, poate pentru unii dintre voi, vă urmărește de o viață întreagă și voi vă feriți de el. Poate este numărul de la casă, poate este numărul de stradă, poate este ceva care într-adevăr se repetă. În lecțiile de astrologie chiar am avut un exemplu extraordinar de frumos în care o persoană nu avea nimic de a face cu numărul 4. 4 este nodul nord, Rahu. Și a fost într-o călătorie unde era pur și simplu o ruletă, da? Nu vă împing la așa ceva, dar eu vă spun un fapt real. Persoana respectivă a spus că n-a intrat niciodată în aceste locuri și avea doar $4. 4 îl urmărea peste tot, 31, 13, genul acesta de energie. Se face că acolo unde a luat loc, pentru că nu era niciun loc unde să joace pur și simplu la o mașinărie din aia, să fie scaunul chiar cu numărul 4. Acei $4 i-a jucat și a câștigat. Face că niciodată nu a crezut în așa ceva,
Pur și simplu l-a împins un prieten. Du-te și tu, dacă tot ai $4, măcar să joci pe aia $4, și ai ieșit cu buzunarele pline. Nu vă îndemn la așa ceva, dar vă dau un exemplu real. Din numerologie se poate vedea și în astrologia vedică dacă într-adevăr ai noroc și într-o anumită perioadă. Puteți să mergeți pe grupul meu privat, unde veți învăța foarte multe lucruri, veți vedea evenimente. După 15 ianuarie va fi cu abonare, pentru că vor fi multe lucruri care le veți învăța și vă veți folosi de ele. Mergem mai departe cu etalarea în dragoste. Să vedem cum stăm aici cu dragostea și ce ar trebui să știe poate fecioarele. Factori religioși. Posibil să intrați în relație cu o persoană care este total diferită de cultura voastră. Pentru unii dintre voi ar fi poate chiar și o reîntâlnire cu un partener, parteneră, un vechi prieten. Dar nu văd să existe, de fapt, o legătură. A fost o distanță temporară, dar nu este ceva la care să fie ca o relație. Vom face aici ce avem aici. Este momentul să vă știți. Deci pentru unii dintre voi chiar nu doriți o relație sau chiar doriți să fiți liberi. Unicornul acesta vă spune să fiți liberi. Este interesant, să nu râdeți, mie îmi place filmul de fantezie Harry Potter și unul din desenele pe care le aveau pe perete la unul din episoade a fost acesta. Dacă veți urmări cu adevărat, veți vedea acest unicorn. Semnificația este să-ți iei înapoi controlul vieții tale, pentru că simt că ai pierdut controlul și că vrei să pleci undeva departe, dacă ar fi locuri pe lună, undeva unde să fie liniște, să fii lăsat în pace, să lucrezi așa cum vrei tu și cum poți tu. Este un răspuns pozitiv, pentru că te vei impune, dar ar trebui să-ți controlezi furia pentru a-ți asigura că relația merge înainte, cei care sunteți într-o relație, dar simt că vor ieși multe trăsnete cu bonzurile alea, pentru că ai nevoie de liniște. Optul ăsta de cupe asta îmi spune. Vrei să fii lăsat în pace. Vrei să faci ceea ce tu îți place să faci. Dar îți spune din start să te controlezi puțin, pentru că 6-le ăsta de bute îți aduce faimă, dar în același timp îți dă foarte mult de lucru, mai ales cu diavolul, pentru că e o saturație. Ai trecut peste măsura respectivă. Cei care sunteți în această situație și rezonați, lăsați un comentariu sau măcar un like. O să rezolvați situația. Răbdare, răbdare. O să rezolvați totul. La momentul potrivit va fi totul. Ce vă spune aici? S-a întors ceva. Trăsnete. Aveți turnul. Life experience. Experiența vieții vă lasă să mergeți mai departe și vă spune din start că ar trebui să ieșiți din ceva ca un tipar care de fapt nu mai lucrează pentru voi și pentru voi lucrează tot ce ține de oportunitățile care intră în viața voastră. Iar aici vă spune efectiv să luați acele oportunități. Nu le mai lăsați că nu sunteți pregătiți acum sau după o zi, ci pur și simplu luați oportunitatea așa cum este. Și cu siguranță vor fi noi începuturi. Voi avea pe grupul
privat remedii foarte frumoase pe care le vedeți și aici, dar un remediu extraordinar pentru 2026. Regina de iarnă. Ai răbdare, ai răbdare. Devii și comică, dar cu siguranță nu-ți trebuie acum o relație. Iar dacă ești într-o relație, încearcă să fii diplomată pentru a încerca să-ți faci treburile așa cum trebuie și controlează-ți furia, pentru că sunt lucruri care nu-ți mai servesc, trebuiesc date afară din viața ta. Iar cei care nu sunteți căsătoriți, nu sunteți dispuși să aveți acum o relație. Accentul vostru este pe cu totul altceva. Viața materială, cariera voastră, poate chiar să plecați, să călătoriți undeva. Three of Spring. Asta este satisfacția ta ca în carieră să fii pe primul punct. Și iarăși avem aceleași semne. Deci mergeți pe primul link de Telegram, care va fi privat după 15, restrict după 15 ianuarie. Cei care se abonează vor fi acolo. Și după ce voi termina toate etalările de tarot, voi pune acest remediu valabil pentru toată lumea. Sper ca astăzi să le termin pe toate. Deci vine timpul extraordinar de bun pentru tine. Ai răbdare, muncește așa cum tu ești învățată să muncești și vezi în depărtare acest 9 de monede, pentru că vei străluci cu adevărat. Dar asta înseamnă să depui un efort, poate chiar dublu de la ceea ce ai fost. De ce? Pentru că vine acel câștig după o muncă asiduă pentru tine. Dar nu este neapărat, ție nu ți este frică de muncă, ci pur și simplu se ivesc situații în care nu ești lăsat în pace să-ți faci munca, așa că elimină toate aceste situații care îți mănâncă timpul și treci la treabă. Chiar dacă uneori e posibil să fii dur în cuvinte. E un fel de a spune, mi-iau săniuța și plec. Numai bine, la revedere, fecioarelor! Multă sănătate, fericire și aștept mesajele voastre, iar cei care rezonați puteți să vă abonați pe canal. Numai bine!